Bun venit la etalarea semnelor de pământ. Prima etalare este pentru ascendent, lună, soare în Taur. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Taur? Ce ar trebui să știe Taurii? Fie ești ascendent sau ai luna sau soarele în Taur. Wow! Sărit prima carte și aici avem pajul de monede. În primul rând este cartea voastră, sunteți un semn de pământ, posibil să aveți niște idealuri înalte, ceva la care doriți să beneficiați, poate chiar o nouă oportunitate de carieră, șanse de creștere într-o afacere sau în carieră, pentru că aveți păunul. Au picat celelalte. Ce vrea să ne spună aici? Ieșiți dintr-o situație precară, ceva la care poate ați avut un stres financiar, iar aici vă spune că este o oportunitate extraordinar de bună cu împărăteasa. Pentru unii dintre voi, posibil ca această... Voi micșora un pic lumina, pentru că îmi bate pe cărți. Posibil cu împărăteasa să fie vorba poate despre o mașină. Deci pentru unii dintre voi poate fi oportunitatea de a cumpăra o mașină. Asta ar fi una. Al doilea, împărăteasa este o oportunitate care vi se oferă poate la locul de muncă sau ceva de bun augur care va crește acel plan, acel ceva la care voi vă gândiți să o faceți. Deci este o situație profitabilă pentru viitor, iar aici este oportunitatea voastră. Cu alte cuvinte, o îmbunătățire semnificativă a situației financiare. Justiția, un nou început, wow! Iar aici asul de săbii. Este ca și cum nu veți spune prea multe, lăsați pe mai târziu când totul este pregătit și atunci o veți spune. Aici aveți de-a face cu legea sau guvernul, este cartea balanței, care este de fapt guvernată de Venus. Venus reapare din nou aici, deci cu siguranță să vă așteptați la ceva, la o schimbare pozitivă foarte bună. Vreau să văd acest as de spade, ce nu ar trebui să spunem. Wow! 8 de bâte, iar aici un 4 de bâte. 8-ul acesta de bâte este de fapt o veste pe care o așteptați, sau poate sunt mai multe vești, dar e ceva care efectiv va aduce succes. Pentru unii dintre voi poate are de-a face cu ceva ce ține de comunicare sau poate aplicațiile pe care le avem cu inteligența artificială sau poate lucrați în aceste domenii, dar cu siguranță veți avea succes și renume. Iar aici 3-ul acesta de monede, soarele, posibil pentru unii dintre voi, cei care aveți poate un serviciu guvernamental sau poate veți beneficia de o muncă guvernamentală. Dar poate unii dintre voi, poate
chiar aveți de-a face cu ceva la care veți avea un mare succes și veți fi recunoscuți. Iar pentru unii, posibil acest 3 de monede să fie o sumă care vi se restituie. Vom vedea ce vrea să ne spună aici. Doi de monede, vă reveniți, este echilibrul vostru. Încă vă gândiți poate la ceva care, un plan de acțiune, să-i zicem. Va trebui să fiți foarte clari în gândire. Regina de bâte, foarte activi. Carul este un fel de a spune să nu dați secretele afară din casă. Și asul de săbii, să nu divulgați mai mult decât ar trebui, ci pur și simplu să vedeți totul în ansamblu. Și 4 de bâte, asul de monede. Ceva la care vă gândiți de mult timp să o faceți și acum este timpul. Iar aici 10 de cupe. Este, de fapt, felul în care vrei să te simți în siguranță cu cei de acasă, cu familia, sau poate unii dintre voi veți comunica cu cei de acasă. Dar în același timp eu aș spune, cu ceea ce aveți aici, să nu vă bazați pe nimeni, absolut pe nimeni, în afară de voi înșivă. Pentru că, vedeți voi aici, tot ceea ce voi doriți să faceți, trebuie să vă bazați numai voi pe voi. Interesul de a reuși este al vostru și nu a celorlalți. Deci nu vă bazați pe alții atunci când aveți nevoie de ajutor. Este bine să dați ceva, dar după aceea să verificați voi înșivă. Pentru că aici îmi spune ceva că vor fi mici probleme. Fie la locul de muncă, fie acasă, fie ceva la care tu vrei neapărat să prosperi. Și nu vei fi lăsat pentru că acel cineva, oricare ar fi el, nu va face treaba pe care tu o vei cere. Nu vă spuneți secretele. Ce avem aici ca energie generală? Șapte de vară. Puterea voastră vine atunci când luați o decizie. Iar în momentul în care începeți să fiți confuz, să știți că sunt prea multe idei externe. Deci lăsați-le deoparte. Ce ar trebui să știți? Veți avea un succes extraordinar, iar aici himself. Cu siguranță sunteți iubiți de toată lumea. Este foarte frumoasă etalarea, iar aici aveți The Sage, șamanul și himself. Deci, voi să aveți încredere numai în voi, în intuiția voastră, pentru că veți reuși. Cu siguranță veți reuși. V-aș propune să faceți o meditație și să aveți încredere în voi. Mult succes! Este o săptămână de succes pentru voi. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Fecioară. Să vedem ce avem pentru voi.
Cei interesați să știți că aveți pe Vimeo horoscopul lunii mai, chiar până la Fecioară inclusiv. Să vedem ce avem pentru voi, cei care aveți ascendentul în Fecioară, luna în Fecioară sau soarele în Fecioară. Ce ar trebui să știți? Da? Picat. Ia să vedem pe lateral. Aici vă spune că vă este teamă de ceva sau vă faceți niște griji chiar dacă voi știți că puteți să treceți peste ele. Vedeți, aici este o eșarfă exact pe ochi, cu ochii închiși, pe care voi puteți să o scoateți, bineînțeles, exact ca la Cartea Justiției. Și mergem mai departe să vedem ce avem pentru voi, care este de fapt energia și acum îmi spune că pe verticală ar trebui să fie aceasta prima carte. Wow! Deci, ar trebui să fiți regina de spade. Să spuneți lucrurilor pe nume, chiar dacă uneori îi supără pe alții. Foarte interesant, dar puteți fi în același timp și puțin reci cu persoanele de lângă voi, mai ales soțul sau soția. 8 de monede, sunteți foarte ocupați. 5 de cupe, este ceva emoțional prin care treceți acum sau poate că sunteți obosiți din cauza unei munci excesive. Judecata, 2 de spade, pajul de cupe. Aici avem 2 de cupe. Deci mai întâi de toate e posibil să fie vorba și despre relația voastră, dar în același timp vi se spune să nu vă implicați prea mult acum pentru că aveți foarte multe lucruri de făcut, iar judecata vă spune că se întoarce o situație și că voi ar trebui să fieți susținuți și nu voi ar trebui să încercați să cereți ajutorul. Deci voi să fiți susținuți din umbră de ceilalți fără a vi se cere vouă altceva. Asta vroiam să spun. Iar aici aveți un 4 de cupe, 3 de cupe, pajul de monede. Este ca și cum intrați într-o criză de timp de a face ceva, dar cu siguranță va trece. Nu este ceva la care să nu realizați, cu alte cuvinte. Ce avem aici pentru voi? Regina de săbii, 6 de săbii. Să știți că se ivește exact acum o perioadă în care fie vă mutați la o altă casă, fie doriți să faceți o tranziție dintr-o localitate în altă localitate, pentru unii poate fi chiar o țară, dar vă gândiți la o schimbare. Pentru unii dintre voi, 6-le acela de spade și regina de spade poate fi și schimbarea stilului vostru de gândire, personalitatea voastră. 8 de monede, asul de monede. Aici este ceva la care planificați. Dar în același timp, poziția ta la munca pe care o prestezi poate fi puternică. 5 de cupe, regele de săbii. Ar trebui să fii precaut cu adversarii tăi, dar aș spune, cu tot respectul, aveți o putere extraordinară
în care puteți să anihilați adversarii. Și mai ales de la jumătatea săptămânii. Nu fiți neglijenți, adică să luați în considerare acest lucru, dar cu siguranță voi câștigați în fața lor. Și încă ceva, voi acum în această perioadă cu regina și regele de săbii veți câștiga în chestiuni juridice. Și mai ales dacă este vorba despre ceva financiar. Și în plus, cu asul acesta și 8 de monede, vă spune că în momentul în care voi veți deschide poate o nouă afacere, mai întâi de toate îți spune să o planifici până în cele mai mici detalii, pentru că aveți regina de spade și regele de spade. Este detaliu. Judecata, 4 de cupe, ceva care iarăși te deranjează, 2 de spade, care se repetă. Aici te pune în dilemă de a alege de fapt calea propriu-zisă corectă. Și în același moment parcă nu te simți în siguranță sau parcă știi adevărul, îl accepti, dar nu vrei să-i dai pe ceilalți la o parte, chiar dacă tu nu poți lucra datorită lor. Deci, posibil să aveți probleme, fie la locul de muncă, fie acasă, fie undeva unde voi lucrați, dar nu veți avea, nu curajul, n-aș spune curajul, voi aveți curajul, ci efectiv nu doriți să vă certați cu cei din jur și nu doriți să schimbați niște replici nedorite. 5 de monede. E posibil să cheltuiți niște bani pe ceva care nu este bine, ceva nefavorabil, pentru că vă pare rău, dar este ca și cum trebuie să-i dați pentru că vă ajută în altceva. Să vedem despre ce este vorba. 5 de monede poate fi o taxă, poate fi orice. 8 de spade, iar aici 10 de monede, 6 de bâte. Deci oricare ar fi cheltuiala, să știți că se întorc înapoi dublu și cu siguranță, chiar dacă a fost nevoie să plătiți acea sumă ca și cum au plecat acești bani fără niciun rost, iar voi ați muncit pentru banii respectivi, să știți că e un fel de plată care trebuie făcută, este neplăcut, dar în același timp acea plată, fără a vorbi, fără a comenta, fără a vocifera, va aduce de fapt o mare realizare. 10 de monede și 6 de bâte. Recunoaștere. Iar aici avem regele de cupe. Având în vedere că deja aveți multă energie cu spade, cu siguranță nu sunteți într-o relație extraordinar de bună săptămâna aceasta, poate îi dați pe toți la o parte, dar regele de cupe, dacă este soțul, soția, partenerul, partenera, iubitul, iubita, are răbdare. Știe că voi sunteți cei care luați decizii și au răbdare. Aici este și ceva care îi surprinde, de fapt, sau poate aveți un rezultat mult așteptat care vă ia prin surprindere. Marea Preoteasă, intuiția, rugăciunile și ceva la care, de fapt, este un secret.
Adică îl mențineți ca un secret. Dar este o reușită. Ce avem aici pentru voi ca energie generală? Împăratul. Sunteți lideri. Sunteți fermi și veți face ca totul să fie posibil așa cum voi vă doriți. Îl avem și aici, îl avem și aici. După cum se pare, luați niște decizii foarte importante. 10 de primăvară. Uneori ai nevoie de ajutor, poate ar fi timpul să încerci, chiar dacă știi că efortul lor nu este ca al tău, ai prea multe responsabilități. Deci, încă o dată o spun, ești obosit din cauza oboselii, a ceea ce faci excesiv, iar aici soarele. Planul tău va lucra perfect, mai ales dacă îl faci în detaliu. Aici sunt idei extraordinar de frumoase, bune, iar aici este binecuvântarea pe care o luați de la cei din jur și de la viață. Ce avem aici pentru voi? Uniune. Vedeți, aceeași uniune. Cei care doriți să intrați într-o relație nouă, cu împăratul vă spune să așteptați, pentru că la un moment dat veți simți o repulsie sau dacă voi sunteți ocupați, aveți foarte mult de muncă, acest lucru pur și simplu nu vă folosește în acel moment. Dar nu fiți reci sau pur și simplu nu le aruncați niște priviri reci celor din jurul vostru care vă iubesc foarte mult. Uniunea, în schimb, aici poate fi, tu ești numărul 1 aici ca lider, dar în același timp această uniune a două suflete aduce de fapt ceva extraordinar de frumos. Vedeți, aici este uniune și soarele 19 tot 1. Este un nou capitol în viața voastră. Este extraordinar de frumos, ceva la care poate nici nu v-ați așteptat, dar este extrem de important să ajungi pe primul loc. Foarte frumoasă etalarea. Vă doresc numai bine și mergem mai departe cu celălalt semn zodiacal, Capricornul. La revedere! Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Capricorn. Să vedem ce aveți aici pentru voi. Profesie, finanțe, relație. Ce avem pentru Capricorn? Ce avem pentru Capricorn? Vești! Vești frumoase! Sau poate chiar gândurile tale sunt pozitive și atrageți foarte multă pozitivitate. Pajul de cupe, compania unor oameni buni, 9 de bâte. Vedeți voi, aici este ceva la care poate ați neglijat. Sau apar niște situații de neglijență, apar niște situații care nu ar trebui să fie, pentru simplu fapt că poate încercați să terminați ceva, dar faptul că voi sunteți foarte obosiți, atunci deveniți neglijenți în ceva.
Eu v-aș spune să vă odihniți, după care mergeți mai departe cu ceea ce ar trebui să faceți. Ce avem aici? Regele de săbii, 8 de monede și regele de bâte. Poate pentru unii dintre voi aveți nevoie de sprijinul partenerului, partenerei voastre. 8-ul acela de monede pentru cei care aveți de dat un examen sau poate doriți să participați la o specializare. Este cel mai bun timp acum. Și cu siguranță te vei ridica la înălțimea așteptărilor membrilor familiei tale. Iar aici, 10 de monede. Vei munci, vei face ceea ce trebuie să faci, cu siguranță beneficiul muncii tale sunt acești 10 de monede. Și îmbunătățirea stării financiare, bineînțeles. Aici sunt beneficiile bănești. Ce avem aici? 8 de bâte, 10 de monede. Poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu ceva ce ține de exterior, o companie din exterior. 6 de spade, posibil chiar o mutare sau posibil un tranzit pe care îl faceți la acel loc de muncă și reveniți. Dacă este vorba despre relația voastră conjugală, să știți că treceți printr-o perioadă de vindecare. Justiția. Acum se deschid toate drumurile și se face dreptate în ceva. Iar acum este timpul în care poți să evaluezi corect ceea ce ar trebui să faci. Dar în momentul în care vezi că ai obstacole, oprește-te pentru a te odihni, pentru a-ți odihni mintea, pentru că numai atunci vei câștiga acea claritate în ceea ce vrei să faci. Regele, asul de spade. Examenele sau ceea ce vrei tu să iei, să știi că va avea succes, vei fi cu succes, vor fi cu succes, de fapt. Dar în momentul în care se va termina acel examen sau știi că deja ai trecut prin acel ceva, asul acesta de spade îți spune să nu spui la nimeni. Să treacă măcar 4-5 zile după care o spui. Pentru că în momentul în care tu o vei spune, vei eșua. Este din cauza invidiei. Ochiul poate fi de la oricine, chiar și de la membrii de familie. 8 de monede, 3 de cupe. Bucuria, petrecerea, o veți face după. Dar fii umil. Fii umil. Vrei să obții acel loc de muncă de la o companie din străinătate, vrei să obții ceva care îți dorești foarte mult, dar după fii umil. Aduci bunăstarea, mergi în continuare să cercetezi, să-ți faci lucrul, dar fii umil. Și nu te mândri cu absolut nimic. Aici este imaginea, fotografia. Nu. Lasă-o acolo unde este. 9 de bâte. Nu, regele de bâte și magicianul. 9 de bâte, trebuia să mai spun aici ceva. Sunt niște obstacole care vei trece. Ești la limită, da? Deci se termină. Și se echilibrează totul. Vine în favoarea ta. Au fost multe obstacole, dar acum este timpul să se termine. Aveți de 2 ori 10 de monede. Iar aici aveți o primă 6 de monede și un cadou. Nebunul
un risc. Nu vă asumați un risc prea mare, ci acest risc ar trebui să fie în momentul în care vi se dă cu acte acest 10 de monede. Iar aici aveți un 4 de bâte. Pentru unii dintre voi posibil să fie chiar o călătorie în străinătate. 6-le ăsta de monede. Poate fi o dobândă pe care ați luat-o de la bancă, poate fi un interes care trebuia să ajungă la voi, dar poate fi în același timp și o promovare a voastră. Magicianul. Voi puteți transforma totul. Și cu siguranță, după miercuri, tot timpul va fi mai lin, mai frumos. Magicianul este guvernat de Mercur. Și miercuri este guvernat de Mercur. Cei interesați să știți că am postat pe Vimeo pagina cu horoscop. Horoscopul, abonamentul respectiv, este pentru totdeauna cât timp am acel cont Vimeo. Ce avem aici pentru voi ca energie generală? Prințesa de toamnă. Vedeți, voi sunteți acum studioși, responsabili. Aici sunt noutățile bune pentru carieră, promoție sau chiar să mergi undeva să studiezi. Poate, într-adevăr, vei lua o bursă pentru cei tineri. Îți spune încă o dată ceea ce am spus aici. Dacă planurile voastre sunt bine gândite în detaliu, înseamnă că vei reuși. Dar ai nevoie parcă de o împingere de la spate. Iar aici succesul vine în momentul în care te dedici și înseamnă că disciplina respectivă ți-o impui tu. Atunci poți să celebrezi ceea ce ai făcut și ce ai obținut. 10 de monede. Ce avem aici pentru voi? Wow, 2 cărți, deci avem Singer of Courage, curajul pe care l-ai cu numărul 8 și Singer of Chalice. Deci, multă creativitate, responsabilitate, dedicație. 8 este Saturn. 12 este 3, este Jupiter. Extinderea aceea pe care voi o doriți este prin a vă dedica și prin a munci constant. Dar cu siguranță se va întâmpla ceva extraordinar de frumos. Iar pentru cei care își doresc o relație, voi sunteți cei care va trebui să abordați, de fapt, cealaltă persoană. Pentru că aici este puterea creativă, dar este în același moment și cineva drag în viața voastră, care vine să vă ofere necondiționat iubire. Numai bine, la revedere, ne auzim!